Salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou video de PUBG Emulator cu prietenul meu Darius. Zi salut! Salut, salut! După cum puteți vedea, avem numai slabi în lobby-ul ăsta. Ne rupește aici. Da, deci revin când suntem în avion. Da, am uitat, nu uitați să dați un like și un subscribe pe acolo și un share dacă vreți să mai fac videoclipuri de genul. Bun, unde sărim, băi? Sărim la Milstein. Hai la Power Friends, dacă vrei. Ok. Dacă mă aud bine și nu suflă microfon. Direct, beril. Hai de forță. Vezi că avem aici niște playeri. Da? Ai grijă. Ăștia în altă parte. Oh, uite bă, 2 în 4 aici. Uite în 4 aici dacă vrei. Dă și mie unul, dă și mie unul dacă vrei. E aici. Da, la înalt. Aici niște gloanțe? Am 90. Cine bun? Bot. Wallau. Te cască de 3. Dă și mie câteva de gloanțe de M4, te rog frumos, că n-am multe. Bine acolo. Îți mulțumesc. Mergem la Milstein acolo cu motocicleta. Haide. Oprește, oprește aici, oprește aici. Nu să nu fie player pe aici, prin bloc. Ai grijă. S-ar putea să fie niciunul. Ba da, ba da. Ba da, uite. Uite, unul în casă. I-am dat cap. Unul în casă aici. În bloc, în bloc, în bloc. I-am dat cap, unul. Jos aici, jos. Knock. Unde? Vino repede la mine. Aici, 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 aici. La mine, la mine, la mine, aici. Stai că-mi dau heal. Aici, la colț. Îmi dau heal, stai. Pitește-te. Hai repede, te rog. Aici.
Tot squadul am bătut, bă! Gigi! Ia uzi-l. Ăla e Vezi bot. că eu la pe bloc, n-aș mie? Nu, e player. Lutează și tu. A intrat pe mine ăla și m-a blocat. Nu mai aveam cum. Vezi că ăla i-am dat cap și a cred că și-a dat heal. Băi, doi! Wow, ce le-am făcut, bă! Frate, nu mai știu să joc. Vino cu a să nu te ia bombele astea. Player acolo în casă. Vezi. Păcat că n-am grenadă, l-am văzut. Las că-i dau eu, unde e? Uite, Stai că-i dau eu, stai. i-am dat cap. Nu te ala... Un glonț îi Lasă-mi dai. nimic, că-i dau eu. Sigur ia grenada. Bravo. Nu mai... Te-am dat-o! Toți. Hai acolo să vedem ce are Lux. Deci am dat grenada, fix aici era. Și eu am dat-o aici și cred că a fugit, dar până să o dau a murit. Nu? Da. Ia uite pe ero. L-am ars Îi puțin. văd, stai. Cred că am șopaj. Era bot. Hai, mergem push. Trebuie să avem grijă. Bagă un smoke în față. Așa și... Iau tu pe dreapta, eu pe stânga. Stă pe burtă el. El stă acum pe burtă. Hai că avem o bicicletă, vină încoace. Conduci tu. Ăștia stă pe burtă. Nu se oprește până le dau cap. Aoleu, ce knock i-am dat. Hai, push. Fie-mă tu de acolo, haide. Mă, agresiv omul. I-am dat eu, da. Doamne, ce camper era! Ce le fac, bă? 10 kg frumos. 6x. Asta voiam, bă. E cu mine. Om. Uite-l acolo. Nu ca aici, după piatra asta, bag un smoke. Ai smoke? Așa. Eu am 2 kill, avem 12 împreună. Auzi, mai ai tu smoke ca să ne fugim de aici, ca să nu ne ia ăla, gen. La motocicletă. Vino încă.
acolo e. Aaaa! În spate, în spate! Vezi că avem și în spate. În cabana aia. Vezi că avem și în spate, frate. Trebuie să nu după mine. Am auzit. E la drop. Unde e? Uite. După piatra asta. Hai că te Lasă-mă las. mie, lasă-mă, Te las, te las, să-l omor. Ha. Ai grijă că nu vreau să mori. Bravo. Avea încă, stai să mă iau. A, nu avea încă, avea SKS. Vezi că ies. I dat, i-a finit sau mai sunt acolo? Au murit. Amândoi. Mai e un squad. Nu, mai sunt de cu 2-4. S-ar putea să fie pe aici. Hai grijă. Sau Turkish Camper. Bă, hai de repede în zonă. Nu, că nu murim. Ăștia sigur sunt aici. Era la drop, era sau la aici, drop. la casele astea. Da, acolo. Băi, te-am mâncat și. Hai repede în căsuță. Dau energie. Sau lasă căsuță. Mașină, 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 mașină. Unde? Roc, Ai auzit mașina? s-a oprit undeva. Urcă S-a în oprit, casă. s-a Hai oprit, în am casă. auzit-o eu. Hai în casă repede. Poate e Turkish Camper. Am auzit-o eu. Bă, uite! Unde? Pe acolo i-am auzit. Da, I-am văzut. da, păi am zis că acolo sunt. Uite mașina care a oprit-o. Stai tu pe acolo, tu pe aici. Stai, nu uite. Full boost, full boost. Ia-ți deja full boost. Unde-i mă ăla? Că l-am văzut pe aici. Să nu fie pe la casele astea, pe aici. Aici nu e nimeni. Ar putea să fie pe burtă. Turkish Camper. Telefon good, internet good. Eu zic că ala tu pe aici. Uite. Uite. Dai! Hai că lasă. Vezi că e unul HP aici. Uite-l! Așa, mă. Bine. Forță. Chiar ai zis că sunt Turkish Camper. Plus 26, aproape platinum 3. Eu am tras cu o mână pe că mâncam o căpșună. Bun, cam acest... Na. Bun. Cam acesta a fost cu videoul ăsta. O să ne vedem mai târziu sau... Nu știu, trec. Știi. Ciao.